Salutare și bine v-am găsit pe site-ul Tutoriale pentru Oricine sau pe canalul de YouTube Tutoriale pentru Oricine. Numele meu este Stine, în acest tutorial vă voi învăța cum să optimizați sistemul de operare Windows Vista. Da, în tutorialul trecut am învățat cum să optimizăm sistemul de operare Windows 7, așa că astăzi vom învăța cum să optimizăm Windows Vista. Acesta este Windows Vista, unii încă îl mai folosesc. Eu nu sunt prea captivant, nu mă captivează foarte mult acest Windows, dar totuși haideți să-l folosesc, să vă învăț cum să-l optimizați. Ok, păi pentru început vom face același pas ca la Windows 7, care a fost de fapt ultimul. Aici îl vom face primul, cu User Account Control, îl punem pe desktop, vedeți că control panel arată diferit de Windows 7. Nu vom vorbi despre Windows Vista și Windows 7, puteți să dați Classic View. Stați un pic. Unde este? Stați să mă uit pe aici. Căutați User Account. Este foarte identic. Eu voi lăsa așa. Mie îmi place așa. User Account. Turn User Account Control on or off. Continue. Use User Account Control work to help protect your computer. Vom apăsa OK. Restart now. Și vom aștepta să se restarteze. Eu folosesc o mașină virtuală, deoarece eu pe sistemul meu real cred că știți că am Windows XP. De fapt nu cred că știți, dar nu se chiar am Windows XP. Și nu puteam să vă arăt cum să optimizați sistemul de operare Windows XP, deoarece nu prea sunt secrete în Windows XP pentru optimizare. După aceea să dezactivăm Aero. Eu am o versiune Home Basic, așa că nu am Aero. Voi, dacă aveți Aero, pur și simplu vă voi arăta cum să dezactivați. Voi pune pauză, deoarece va dura suficient de mult la deschidere. Ok, gata, am revenit. I-am dat restartul. A fost câteva probleme tehnice. Perfect, nu știu ce cu lagul ăsta, sincer. Bine că rezoluția este HD. Opsie. Haideți acum să vă învăț cum să dezactivați Aero în caz că aveți un Windows Vista mai nou ca al meu. Personalize. Personalizațion. Unde era acolo? Teme, Computer Stage. Așteptăm. Și aici selectăm Windows Vista. Și am terminat cu dezactivarea Aero. Desktop background, puteți să vă selectați de aici un background. Acum să dezactivăm screensaver-ul, deoarece mănâncă și el ceva. Lăsați aici aceste gadgeturi, dacă vreți le ștergeți voi, sau nu voi vrea să le șterg. Deci pe mine chiar mă ajută acest gadget. Nu știu, chiar mie îmi place acest gadget. Da, eu fie de cald mâine și pe mine. Ba nu chiar atât de cald, dar îl voi lăsa aici. Să-i văd da X. Eu chiar nu știam că există și în Windows Vista. Nu mă mai chinui cu ceva. Știți ce? Voi da X la această fereastră. Close gadget. Da, este Gen XP. Ok, acum vom da click dreapta pe My Computer, Properties. Așteptăm un pic. Eu am un Windows Vista Home Basic. Puteți să-i dați upgrade Windows Vista. Eu nu l-am activat, așa că nu vreau să-i fac upgrade. Voi faceți upgrade dacă vreți.
Așa, perfect. Da, este pe 30 de biți. Vom da aici la Advanced System Settings, ca la Windows 7 și vom dezactiva acele mici porcării la performance. Puteți să dați aici și ne le va seta pe cele mai bune. Voi da adjust for best performance. Așa, perfect. Ok, se face. Ok. Și am setat și setările la Windows Vista. Acum ce mai rămâne de făcut? Doar să vă mai spun câteva lucruri bonus. Bine, de fapt ar mai fi un pas. În Personalize. Să ne facem automatic update-urile. Chiar este bine să le faceți. Dați pe această iconiță, s-ar putea să arate mai bine automatic updates. Și aici la automatic updating veți seta voi, nu știu cum să fac acesta. Acum că am clarificat aceste lucruri, să vorbim de bonusurile acestui tutorial. A fost chiar atât de greu să optimizăm Windows Vista. Putem să mai facem noi ce mai vrem. Dar stai să mă gândesc la un bonus, că am filmat puțin. Nu este cine știe ce. Mi-a merge greu deoarece filmez și merge în lag. În fine, acum ce mai putem noi să mai optimizăm este Properties, Emote Settings, Advanced, nu aici, System Protection. Trebuie să ne facem un punct de restaurare înainte de a urma acest tutorial. Că veți zice că eu v-am stricat Windows-ul dacă. Restore point, așa faceți. Restore, finish. Nu v-am dat. Creați voi un sistem restore, sunt sigur că veți ști cum să-l faceți. Păi, bonusul acestui tutorial va fi că vă învăța cum să băgați, cum să-i dați un rate Windows-ului. Dăm pe acest buton, refresh now, rate this computer, dăm might take a few minutes, ok, might flash, o voi da X, faceți voi ce vreți. Eu voi închide acum tutorialul, deoarece v-am arătat totul. Bye bye!